răzbunăm și le băgăm fetelor ceva în gură și altundeva, ceva la care nu se așteaptă. Și da, avem și un cal. Let's go! Așa că m-am dus la o tipă acasă seară. Bă, nu știu ce a fost mai rău. Să nu-mi dau drumul până la 5 dimineața, că am văzut la 6 dimineața că prezervativul s-a rupt și l-am folosit de 2 ori, că am simțit ca chițul când i-am băgat degetul în scorbura maro, că am dormit apoi pe salteaua plină de ploșnițe în bucătăria ei, sau criza ei de tuse de gripă porcină la 7 dimineața, sau că mi-am dat seama că ea s-a pișat pe salteaua aia la ora 10 dimineața. Dar ce a fost probabil mai rău e că spunea în continuu că ea e cea mai elegantă fată din tot cartierul. Bă, dar unde dracule găsești, mă? Da, hai gata, bă, haideți să pregătim răzbunarea. Că după ce îi face noi la Iubi Bubi astăzi, o să-i pară că ce ai pățit-o aseară o să fie o zi de paradis. Așa, Cori, așa. Bravo, mă, uite, mă, la Cori, mă, cum știe ea să facă sarmale? Bă, eu le numesc Kinder sarmale, că vor avea surprize în ele. Deci, ce-am pus în ele până acum? Laxative, ecstasy, constipateuri. Da. Și acum urmează ingredientul secret. Trosco? Bă, Stelu a cooperat exemplar. Bă, uitați-vă aici câtă dita ai balega de-o dat. Stați, uitați aici ce am mai adus, înainte să puneți carnea în varză. Să băgăm, să zic așa, o surpriză. Bă, hei, ce faci? Bă, asta e cenușa lui bunica mea, bă. Ce? Am adus, bă, să băgăm în sarmale, bă. Bă, prostie. Bă, de ce n-ai zis nimic, mă? Cu asta trebuia să intri în pula. Sunteți gata, da? Laxative ați băgat, da? Oh, destule! Sos de Stelu este înăuntru. Exact cât trebuie încât să nu-și dea seama. Perfect! Reactorul? Tu știi ce ai de făcut cu baia, da? Frate, am modificat toată viața. Am modificat țeava de la Căminul 3 în 2019 și nimeni nu a băgat de seamă până în 2021. Bravo, draghi! Stelu, tu stai aici! Pe tine te mișcăm mai târziu. Gata, Mac, mai ieșiți că suntem prea mulți în cadrul ăsta și nu avem destui RAM la calculator să proceseze toată imaginea asta. Hai repede să punem pachetul la ușă. Bă, istoria se scrie noaptea asta. Băi, nu, ce tu ai numai ora 7? Istoria se scrie la ora 7. Ce? Ce-i asta? Un cadou, Gen? Tu te-a mușcat momeala. Și Inocențiu. Fetelor, uitați, cineva a lăsat un cadou la ușa noastră. Wow, de la cine? Un admirator secret, Gen? Ce să fie înăuntru? Diamante? Wow, cercei de aur sau bani? Sarmale. Oh, Doamne sfinte, există noroc în lume. Ce bune-s! Au gust atât de bun, parcă e o rețetă nouă. Chiar că au gust bun, Gen, au gust divin. Miroase aici ca de sărbători. Tu, nu mai plânge că uzi sarmalele. Le aud cum mâncă. Planul funcționează perfect până acum. Stai că mă sună reactorul. Băieți, baia fetelor este oficial defectă. Dacă cineva încearcă să tragă apa, nu merge nimic. Bravo, reactorule, mâncați-și baluba ta murdară. Nu mai sunt multe băgați. Of, dar mai vreau. Stați, ce e asta pe fund? E un cod QR, Gen, și scrie: scanează-mă să vezi cum am pregătit mâncarea. Ah, ce drăguț! Am un videoclip cu rețeta. Las că scanez eu. E o poză. Oh, nu! Oh, nu! Uite găinile cum fug la baie. Inocențiu, să începem partea a doua. Doar nu credeți că doar atâta vom face. Ce? Nu merge. De ce nu merge apa, Gen? Uai, nici la mine nu merge. Uai, ce pute aici, mirau. Oh, nu, că vine și pe cealaltă parte. Uai, și la mine nu merge mea. Tu, fetelor, pe ușă scrie că sunt defecte WC-urile și să mergem la toaleta de la parter. Repede, că vine cachițu! Și suntem live aici pe TikTok cu Olimpiada WC-urilor. Fetele au preluat controlul WC-urilor. Toate 3 cabinele sunt ocupate. Și acum vom începe notarea. Băieți, vă rugăm să dați calificative fetelor care acum prestează la aparate. Ar putea să vomite mai cu eleganță totuși. Mirosul le scade nota mult. Wow,
Trosco, să facem praf camera, fetelor, pe când vor veni de la baie să nu se poată odihni. Ce zici? Cu ce să începem? Eu zic să mutăm paturile în mijlocul camerei. Astea o să le ia aproape o oră să le pună înapoi. Le scoatem tot din dulapuri și le împrăștiem pe jos și apoi plantăm pachetul surpriză. Bă, bilete, poți să zici la Orlando să aducă pachetul surpriză. Orlando s-a pornit acum cu pachetul. Steluțu, hello, bitches! A comandat careva un cal. Mai încet, băi, mărgelatul. Hai că terminăm de distrus camera și lăsăm calul aici în cameră și când vin fetele înapoi, o să le șine. Trosco, e de laxative și calului, nu? No, bine, l-am îndopat. O să se împrăștie în toată camera. Ce-aș vrea să fiu aici în cameră când vor veni? 6. Stai, ce? 6, vine paznicul, Bă, vine paznicul. Tăceți, mă, liniște. Stați, Stelu! Bă, închide ușa repede. Bună seara, domnul Viorel. Ce faci mai aici, mă? Știi că aici e căminul de fete. Ce s-a auzit? Ce s-a auzit? Nu știu, că ce să se audă? Bă, sunt băieți în careva cameră. Zic că intru acum în toate camerele și verific. Bă, auziți, mă, că vine prin camere. Orlando, scapă de car repede și după ce pleacă paznicul, adu-l înapoi în cameră. Trosco, hai repede să punem paturile înapoi. Nu m-am venit la sora mea să-i aduc un pachet. Ce pachet, mă? Că e oarbă săraca și nici nu aude și e și cu un picior mai scurt. Bă, tu mă, e la mișto? Miros abalub aici. Acest miros. Abalubă! Știu eu cum mirosiți voi când sunteți cu hormonii activați și veniți aici la fete. Zi ce se întâmplă. Dar, domnul Viorel, nu se întâmplă nimic. Da, ați slăbit cumva sau mergeți la sală? Că uitați ce bine Bă, tu iar mă iei la mișto? Bă, tu-ți bagi joc de mine? Nu, că pe bune zi. Șșt, taceți! Că de nu, pun calul pe voi! Băi, copile, tu vrei să-mi strici seara asta? Dar, domnul Viorel, cum să vă stricăm noi seara? Noi? Care noi? Știam eu Nu, că sunteți mai mulți. Numai așa ziceam. Care e camera unde s-a auzit că s-a închis ușa? Asta? Asta era. Aici, prima, da. Nu intrați că... Ia să vedem ce se întâmplă aici, că vă sparg de vă prind. Și dacă văd numai o urmă de deranj, vă rup picioarele, mă. Hai, Steluțu, hai! Că știu unde să mergem! Hai! Băi, v-am prins! Ce? V-am zis? Ce naiba? De ce ne treziți, domnul portar? Lăsați-ne să dormim, că mâine avem examene! Da, ieșiți afară. Amu. Bine, hai, ieși! Hai, ieși acasă! Au, Ieși au, acasă au, la tine mă doare, în mine acum, trebuie că să mă n-ai tu ce să doare, cauți pe au! aici! Au plecat. Tosco, hai să ne reapucăm. Gata. O adevărată capodoperă. Bă, cred că au trecut 11 ore, mă! Cât mai durează? Bă, în orice moment ar trebui fetele să ajungă la ele în cameră. Mă, am 15 minute, au zis reactorul că erau încă la toalete. Mă, și cico e evacuat tot parterul, mă, că așa de rău puche. Stați, mă, că mi-a scris reactorul. Au plecat acum spre camera lor. Haideți la geam repede. Hai la geam! Hai, repede! Bă, deschideți ușa! Bă, deschideți! Stați, bă, stați că au venit la ușă. Bă, au venit. Bă, deschideți ușa! Deschideți! Acum! Bună dimineața, dragilor! Ați dormit bine? Ce pute. Vreți o bere să vă gătiți gura? Băi, voi nu sunteți normal! Da, nu sunteți! Puteam să ne îmbolnăvim, gen! Am stat pe WC 11 ore, gen! 11 ore! Am acum hemoroid! Și când să ne odihnim, ne-ați distrus toată camera și ne-ați împrăștiat toate lucrurile! Dar voi ați uitat ce ați făcut? Că ne-ați pus viața în pericol la tot căminul. Voi cred că ați uitat cu cine vă puneți, așa că asta e doar o readucere a minte! Gen! Să nu credeți că războiul s-a încheiat. Ăsta a fost doar începutul. Uai! Nu mergeți voi în pula mea și băga-mi așa capul vostru! Băieți, victoria e dulce și trebuie să o sărbătorim. Dar, știți ce mi se pare ciudat? Ce? Bă, dar n-au zis nimic de calul din camera lor. Bă, chiar, n-au zis nimic de Stelu. Hă? Bă, Orlando, tu ai dus aseară pe Stelu înapoi în camera lor după ce a plecat paznicul, nu? Oh, nu! Stelu! Stelu! Credeți-mă că voi face totul în acest cămin să fie la cel mai înalt nivel. Avem condiții de rang european aici și de-abia aștept să veniți înapoi în control să vă demonstrăm asta. Bine, o zi bună, idiotul. Dar ce dracu miroase aici? Ce?
uitați-vă, aici este un playlist cu cele mai top episoadele noastre, așa că uitați-vă, da? Și acolo, da, tot butonul de subscribe a rămas.